te-a adus în vizită la noi și care este curiozitatea ta la acest eveniment destul de important? Săruna, mulțumesc frumos de întrebare. Eu am făcut liceu la UCECO, la Spiru Haret, din clasa 9 până la 12 am fost și eu hairstylist. Ok, Mi-a plăcut foarte mult să tun, să colorez. Am venit aici mai ales pentru produsele pe care le aveți, pentru că eu sunt maniac rău de tot pentru îngrijirea părului, mai ales la un bărbat să se îngrijească. Când mulți o zic că, dar bărbatul nu trebuie să se îngrijească, nu trebuie să se facă, nu, împotrivă, și un bărbat trebuie să se îngrijească, că da, e un bărbat, că trebuie să se îngrijească. Ok. Ia să-mi spui, te rog frumos, care e produsul care e indispensabil pentru tine? Pe primul și primul rând, pudra de volum, pentru că n-ai cum să nu faci pudra de volum. Ok, mulțumim. Asta odată. Da. Pentru cei care au barbă. Uleiul de barbă. Și am văzut aici un lucru foarte important, ulei de barbă cu lapte. Mulțumim tot sufletul pentru invitație și chiar o onoare. Mulțumesc, e o mare plăcere și pentru mine. Să rămână, mulțumim tot sufletul.